În cursul de astăzi vom aborda o întrebare de mare actualitate despre alegerile recente din Italia, în care s-a ales un nou guvern, un guvern care este calificat de mai mult ca și un guvern puțin extremist. Da? Și întrebarea noastră este de ce, da? În Italia s-a ales un asemenea guvern. Și întrebarea concretă va fi: Italia alegeri europene de ordinul 2? Și în cadrul acestui curs vom înțelege la ce ne referim cu această expresie de alegeri de ordinul 2. Acesta este un curs foarte important pentru cei care fac disciplina de teoria alegerii raționale, dar și de asemenea pentru cei care fac disciplina de politici comune ale UE, pentru că în acest curs noi vom învăța nu doar despre UE, ci și sculele, instrumentele, uneltele necesare ca să putem să înțelegem cum funcționează UE. În concret, dintr-un punct de vedere teoretic, noi vom învăța trei teorii foarte importante, trei concepte importante sau trei rezultate științifice foarte importante. Primul lucru este scris aici jos, este legea lui Hotelling. Deci, primul obiectiv al acestui curs este să învățați legea lui Hotelling. Al doilea obiectiv este teorema alegatorului median. Și al treilea obiectiv este să înțelegem diferența între votul de proximitate și votul direcțional. Va fi important să luați notițe în acest curs, pentru că este un curs cu un conținut important în sine, dar și care ne va ajuta să înțelegem și cursele ulterioare. Eu în ultima vreme n-am putut să fac nicio modificare la studio, da? Este ca și cum era înainte, pentru că suntem toți, nu știu dacă se spune răciți sau ce, pentru că nu este o răceală normală, ceea ce pătim noi toți acasă în această perioadă. Dar acest lucru nu înseamnă că disciplina nu merge mai departe. În această perioadă noi am făcut unele modificări, unele îmbunătățiri de viitor și cred că disciplina, dacă deja era o super disciplină, acum va fi și mai mult. Disciplina aceasta este intitulată Economia politică pozitivă 2, pentru că este abordarea generală a disciplinei, dar încadrează studenți din trei opționale diferite: politici comune ale UE, teoria alegerii raționale și politici regionale, și noi în această disciplină vom face și legătura între toate aceste domenii. Da? Între teoria alegerii raționale, care ne va ajuta să înțelegem cum funcționează UE și în particular problema coeziunii în UE, care este problema principală ale politicilor regionale. Bine. Astăzi nu facem pe YouTube live, dar eu mă înregistrez pe mine. Da? Deci dacă va fi ceva interesant în cursul de astăzi, îl voi putem posta
ulterior pe YouTube. Da? Bine. Începem cu legea lui Hotelling. În anul 1920 a fost un economist, Harold Hotelling, care a dezvoltat un model foarte interesant ca să explice în domeniul marketingului de ce de multe ori produsele care concurează între ele sunt așa de asemănătoare. Eu, pentru că am mulți studenți gameri, da? Eu vă pot pune un exemplu. Pentru procesoare de calculator, pentru gaming, da? Sunt procesoare Intel și sunt procesoare AMD. Și aceste procesoare sunt foarte asemănătoare între ele. Da? Nu doar în preț, dar și în caracteristice, în numărul de nuclei, în puterea generală și parcă unul copiază pe celălalt. Da, fiecare unul spune, nu, eu sunt mai bun în asta, dar esențialmente tu poți să faci același lucru cu unul, cu altul, sunt super asemănătoare. Și Harold Hotelling a dezvoltat un model ca să explice de ce se întâmplă acest lucru. Și a făcut un model, ca să înțelegem cu un exemplu, ca un joc. Se denumește jocul lui Hotelling. Gândiți-vă la o plajă. Da? Este o plajă, da? Și o plajă lungă care merge de la stânga la dreapta. Și în această plajă, da? Sunt doi vânzători de înghețată. Și acest vânzător de înghețată trebuie să aleagă unde vor plasa căruțele lor de înghețată. În această plajă lungă, turiștii sunt plasați de-a lungul întregii plajii uniform pe întreaga plajă. Dar când vânzătorii de înghețată trebuie să decidă unde vor parca căruța care ei vin înghețată, ei știu că turiștii vor merge la căruța cea mai apropiată de ei. Da? Deci este un joc strategic între două căruțe de înghețată în care fiecare căruță trebuie să se plaseze strategic într-un loc în care să fie mai aproape de clienți decât cealaltă căruță. Păi bine, în acest model, dacă tu te pui pe partea stângă a plajei, și clienți din partea stângă a plajei vor prefera să vină la tine. Da? Și dacă cealaltă căruță nu este în partea respectivă. Dacă tu te pui pe partea dreaptă a plajei, vei atrage pe clienți din partea respectivă. Dar ce se întâmplă dacă tu te vei plasa pe un extrem al plajei? De exemplu, extremul stâng de tot. Sau, ca și în Italia, extremul drept de tot. Ceea ce se va întâmpla este că cealaltă căruță poate să fie plasată strategic și pe partea ta respectivă, dar puțin mai mult spre centru. Scuzați-mă puțin că este un apel de telefon.
cred că este o livrare sau ceva. Dar am cineva ca să se ocupe de asta. Deci, dacă tu vei plasa căruța ta într-un extrem, celălalt vânzător poate să plaseze căruța și în extremul respectiv, dar puțin mai mult spre centru, și atunci va atrage toți clienți din cealaltă parte. Da? Bine, acest joc strategic, jocul lui Hotelling, până la urmă are un echilibru. Și acest echilibru este cel în care amândoi vânzători de înghețată vor rămâne în același punct al plajei, adică în punctul central al plajei. Vor concura unul cu celălalt, dar această concurență îi va atrage pe amândoi la punctul central al plajei. Acest model inițial dezvoltat pentru marketing se aplică și în domeniul politic. Dacă un partid politic la unele alegeri care concurează cu un alt partid politic, dacă se va prezenta ca un partid foarte de stânga sau ca un partid foarte de dreapta, un partid mai central, mai centrist, va putea să atragă mai mulți clienți. Acest model inițial creat pentru marketing ajunge la o concluzie și este principiul diferențierii minimale. În condițiile modelului respectiv, diferențierea între produsele vândute va fi minimală. Distanța între căruțele de înghețată, între chioșcuri de înghețată la plajă va fi minimală. Diferențe între caracteristicile procesoarelor de calculator care concurează între ele vor fi minimale. Se denumește principiul diferențierii minimale. Să luați notițe, important. Legea lui Hotelling, jocul lui Hotelling, principiul diferențierii minimale. Mă supăr aceste apeluri, știți? Pentru că ne apelează și trimitem pe cineva jos ca să primească lucruri și ei mai apelează. Bine. Legea lui Hotelling atunci este un model economic care se aplică în domeniul politic și care ne explică de ce de multe ori candidații sunt toți la fel. De ce partidele politice sunt toți la fel? Da? De ce toate partidele oferă același lucru și este o alegere, alegi pe altcineva și face aceleași politice. Principiul diferențiere minimale. Da? Bine. Acest joc lui Harold Hotelling se bazează pe faptul că în plaja respectivă turiștii sunt plasați uniform distribuiți de-a lungul plajei, de-a lungul întregii plajei. Și atunci, unde se vor concentra vânzătorii de înghețată este în centrul plajei. În centrul geografic al plajei. Dacă turiștii sunt distribuiți uniform. Dar ar putea să fie o plajă în care turiști să nu fie distribuiți uniform de-a lungul întregii plagi, cu mai mulți turiști într-o parte sau cealaltă parte. Unde se vor plasa atunci căruțele de înghețată? În acest caz, teorema alegatorului
median ne spune unde. Teorema legatorului median se aplică deja în domeniul politic și este un model spațial de vot. Este un model de vot, un model care reprezintă ideologiile alegatorilor de-a lungul unei linii, ca și cum ar fi turiști la o plajă în jocul lui hoteling. Le prezintă într-un spațiu, da, se poate denumește spectrul politic, care merge, de exemplu, de la stânga la dreapta. Și vor fi unii alegatori mai de stânga, care preferă o politică mai de stânga, unii care preferă o politică mai de dreapta și alții care preferă o politică mai de centru. Da? Și toți alegatori nu trebuie să fie neapărat distribuiți uniform de-a lungul acestei singure dimensiuni politice stânga-dreapta. Poate să fie ca majoritate să fie la centru-dreapta sau ca majoritatea să fie la centrul stânga concentrați. Dar atunci, dacă condițiile sunt așa, unde se vor plasa partidele politice sau caruțele de înghețată în modelul lui Hotelling? Unde vor încerca să se plaseze strategic ca să maximizeze numărul de voturi? Teorema alegatorului median ne spune unde. Și ei se vor plasa exact unde este preferința alegatorului median. Dacă trebuie să revizuiți acest concept de median, ce înseamnă, median este mediana este o măsură statistică. Da? Probabil voi cunoașteți conceptul toți de media, care este media. Da? Mediana este un concept diferit. Da? Mediana este conceptul în care noi ordonăm pe toți și medianul este cel care va lăsa pe jumătatea din populația dintr-o parte și pe cealaltă jumătate din cealaltă parte. Când este vorba de ideologie între stânga și dreapta, alegatorul median este alegatorul care va lăsa 50% din populația la stânga și 50% la dreapta. Da? Acesta este alegatorul median. Și alegatorul median poate să fie puțin pe partea stângă a plajei, pe partea dreaptă a plajei. Nu contează. Ceea ce contează nu este poziția geografică sau poziția în această linie spațială și absolută, ci poziția relativă la ceilalți alegatori. Medianul este cel de mijloc. Da? Bine. Atunci, teorema alegatorului median se bazează pe acest model spațial și se bazează pe o singură dimensiune, adică, de exemplu, stânga-dreapta, da? În care se pot ordona alegatori pe o singură dimensiune. În tema viitoare, săptămâna viitoare, vom învăța ce se întâmplă când sunt mai multe dimensiuni, dar teorema alegatorului median se aplică când există o singură dimensiune, da? Și sunt și alte presupuneri ale modelului, condiții ca să se îndeplinească, ca să poată care trebuie îndeplinite ca să se aplice această teoremă.
da? Este că fiecare alegător trebuie să aibă preferințe unimodale. Preferințe unimodale sunt preferințe care au un singur vârf. De exemplu, care au o singură preferință și tot ceea ce se îndepărtează de idealul respectiv va fi mai puțin preferat. Ca și modelul plajei lui Hotelling. Da? Tu, dacă ești un turist la plajă, tu preferi ca căruța de înghețată să fie cât de aproape de tine și acolo, dacă este la tine căruța, este idealul tău. Dar după aia, cât mai departe o să fie, o scade preferința pentru tine. Da? Pentru acest model, ca să se aplice teorema alegătorului median, trebuie să fie o singură dimensiune și trebuie să fie preferințe unimodale. Din engleză, single peaked preferences. Preferințe cu un singur vârf. Da? Bine, păi acest model a fost dezvoltat de un alt economist scoțian, cred, Duncan Black se numea. Da? Teorema alegătorului median. Și este o teoremă super importantă în știința politică. Da? Știți că și în știința politică sunt unele teoreme, ca și în matematică. Da? Și se denumesc așa teoreme pentru că sunt reguli care de bază care se îndeplinesc întotdeauna când sunt unele condiții și este un rezultat foarte important pentru știința politică. Teorema alegătorului median. Pentru că ne explică, de exemplu, de ce toate partidele politice se luptă pentru votul alegătorului median. Nu se luptă pentru centrul geografic al plajei, ca și vânzător de înghețat în primul model. Se luptă pentru centrul spectrului politic, dar este un centru care este un centru relativ și este plasat acolo unde se află alegătorul median, cel care lasă pe jumătatea populației, jumătatea alegătorilor la stânga și jumătatea restantă la dreapta. Partidele politice se vor lupta în mod obișnuit pentru alegătorul acesta, care este un alegător de centru, da? În termeni relativi. De asta, întrebarea noastră acestei săptămâni este o întrebare super interesantă dintr-un punct de vedere științific. Pentru că întrebarea noastră este cum așa, dacă în politică partidele care au succes sunt cele care conving pe alegătorul central? Cum este posibil ca în Italia să fie avut succes un partid care este definit de unii ca și neofascist sau definit de alți ca și de extrema dreaptă? Da? Sau în Spania înainte. De ce este un guvern care este întocmit de un partid de centru-stângă, dar și un partid de extrema stângă, Podemos? De ce uneori votăm cu extremiști? Parcă nu se aplică această teoremă
Alegatorului median? Sau este că alegatorul median a devenit extremist? Poate să fie și asta o ipoteză, știi? Alegatorul median italian a devenit neofascist. Și de asta au câștigat neofasciști. Sau alegatorul median spaniol a devenit comunist. Este o ipoteză, dar este și o altă ipoteză. Eu zic că acest partid au profitat de contextele social-politice din ultimii 2-3 ani. Da, vom analiza ce putut să fie, dar un partid de extrema stânga în Spania propune unele politici comuniste. Da? Propune politici de control de prețuri, politici de raționalizare, politici de care sunt tipice ale partidelor comuniste. Da? Sau un partid neofascist în campanii electorale probabil propune unele politici tot extremiste. Dintr-un alt tip, dar tot extremiste. Întrebarea este de ce în Italia au câștigat extremiștii, dar în același timp a spus Marius că partidele au profitat de situația respectivă și partidele au profitat de asta și în Franța și în Germania. Dar de ce în Franța nu au câștigat extremiștii? În Franța au un președinte de centru. Sau în Germania. De ce n-au câștigat extremiști? Da, au crescut, dar de ce n-au câștigat? Dar în Italia de ce au câștigat? Sau în Spania? Și acest lucru are legătură cu întrebarea noastră. Italia, alegeri europeni de ordinul 2? Și ca să înțelegem acest concept, va trebui să înțelegem diferența între votul de proximitate și votul direcțional. Jocul lui Hotelling și teorema legatorului median sunt modele spațiale. Se numesc spațiale. Da? Pentru că reprezintă preferințele într-un spațiu, da? În acest caz, un spațiu unidimensional, o linie. Și sunt modele de proximitate. Turiștii, clienți, cumpărători de înghețată vor alege căruța cea mai apropiată de ei. Poate în limba română n-am scris eu corect proximitate. Există acest cuvânt, proximitate, în limba română? Apropierea, am vrut să spun. Da? Da, există. Bine. Păi, legea lui Hotelling, teorema legatorului median, se bazează pe această idee de apropiere. Tu vei ține cu înghețata cea mai apropiată de tine, vei ține cu partidul, cu o ideologie cea mai apropiată de ideologia ta. Acestea sunt modele de proximitate. Dar au fost și unii autori, Rabinowitz și MacDonald,
care au dezvoltat un alt model care spune votul de fapt nu merge așa pe ideea de proximitate, poate să meargă mai bine pe ideea de direcție. Adică alegerile nu sunt alegeri în care tu vei alege candidatul cu ideologia cea mai apropiată de tine, neapărat. Alegerile sunt ca un volan la o mașină. Și tu vei alege candidatul sau partidul care este în direcția unde tu ai dori să se miște politica. Dacă se aplică acest model direcțional, noi putem înțelege, de exemplu, că este compatibil ca italienii să fie votat cu un partid extrem de dreapta, chiar fără să fie alegătorul median italian extremist de dreapta, doar că poate este de centru, dar vrea cu volanul să meargă puțin mai mult către dreapta politica națională. Și atunci, cu volanul respectiv, alege un partid mai de dreapta. De ce acest model direcțional este interesant? Pentru că odată tu ce alegi un guvern, guvernul respectiv nu are putere absolută. Chiar dacă este un guvern de extrema dreaptă, guvernul respectiv nu va reuși să aplice o politică de extrema dreaptă. Să ne gândim la cazul lui, cum se numea aceste, Donald Trump, președintele american, fostul președinte american, Donald Trump. Donald Trump spunea, vom face un zid, da? Cu Mexic. Vom opri migrarea, vom face multe lucruri. Și cu un program foarte, foarte de dreapta, foarte extremist. Și el era definit ca și fascist și ca și... Dar el a fost tot ales de alegătorul american median. Înseamnă că alegătorul median american a devenit fascist sau a devenit extremist? Nu neapărat. Dacă aplicăm acest model de vot direcțional, poate pur și simplu a vrut să se facă o politică puțin mai de dreapta. Știind că un președinte în America nu are putere absolută. În această țară este un sistem de checks and balances. Da? Este un sistem că tu spui, eu voi face un zid cu Mexic. Dar după aia ajungi la Congres și Congresul îți spune, păi să faci cu banii tăi, că noi nu-ți vom da bani. Da? Deci lumea, de multe ori, poate să știe că votul lor nu contează așa de mult care este poziția exactă ideologică a candidatului, contează mai mult direcția spre unde vrea să meargă, pentru că niciodată nu va reuși să ajungă la idealul său. Votul direcțional. Foarte interesant. Am văzut legea lui Hotelling, teorema legătorului median, diferențe între votul de proximitate și direcțional, dar trebuie să răspundem la întrebare. De ce în Italia sau în Spania au câștigat extremiștii, dar în Franța sau în Germania nu?
Da? Și pentru a răspunde la această întrebare, noi vom introduce un concept care a fost dezvoltat de Reifenschmidt în anii 80, da? Când erau alegeri la Parlamentul European, în Uniunea Europeană, și se observa că în aceste alegeri ieșeau mulți candidați care erau extremiști. Lumea vota cu partide de extrema stânga, de extrema dreapta, cu comici, era ca un vot de protest acolo împotriva guvernului de rând din țările lor respective. Chiar și era o prezență la vot mai scăzută la aceste alegeri. Și se considera de mulți o problemă democratică pentru UE. Pentru că se spunea, dacă UE are Parlamentul European direct ales, și asta este forma de democratizare a Uniunii Europene. Dar când au posibilitatea de a vota europeni, ei nu votează cu partidele cu adevărat preferați de majoritate, votează cu unele partide extremiști sau chiar nu votează. Nu știu dacă ați notat că eu am probleme cu cum se spune, focusare aici, da? Și eu am făcut unele schimbări și a mers bine, dar s-a stricat din nou și nu știu care este cauza, da? Dar va trebui să verific acest lucru, da? Și dacă nu voi schimba camera la una alta, pentru că, da, este foarte important. Această cameră, în teorie, are focusare super rapidă și super bună, dar nu, se schimbă așa și pierde focusarea și eu văd că nici nu este selectată bine, da? Când este focusarea trebuie să mi arate aici ca un fel de patrațel așa în ochiul sau în față să vadă că... Și nu merge și eu văd că încearcă, nu reușește, pun mâna, focusează mâna în loc de față. Ar trebui să focuseze ochiul meu, nu mâna. Da? Bine. Reifenschmidt au dezvoltat această idee de alegeri naționale de ordinul 2 pentru alegeri europene și spunea că alegerile europene nu erau alegeri europene adevărate, ca persoanele votau în funcție de teme politice naționale, nu în funcție de teme europene, aveau o prezență scăzută la vot și țineau mai mult cu partide extremiste la europarlamentare. Și se considera o problemă democratică pentru UE. Păi bine, în momentul actual, ipoteza mea este că în Italia se întâmplă lucrul contrar. Și este că alegerile naționale din Italia sunt alegeri europene din ordinul 2. Că italieni la alegerile generale din Italia nu iau aceste alegeri la serios pentru că ei știu că guvernele lor naționale nu au aproape nicio putere. Și mai ales în contextul actual, pentru că Italia face parte din zona euro, pentru că Italia are o datorie publică
foarte mare și pentru că stați puțin, să mă așteptați un minut, revin imediat. Bine, păi italienii, conform acestei ipoteze, când merg la vot la alegeri naționale, alegeri generale din Italia, nu iau aceste alegeri la serios pentru că știu că guvernul italian este prins de Uniunea Europeană și de fapt nu va putea să determine politica italiană foarte mult. De ce este asta? Vă amintiți din anul trecut, la economie politică pozitivă, că noi am analizat impozitele, sursele de venit pentru guvern. Sunt mai multe impozite, impozitul pe venit, TVA, impozit pe profit al firmelor și așa mai departe. Dar în ultima perioadă, din cauza crizei pandemice, impozitul principal pe care se bazează guvernele din lume se denumește impozitul inflației. Da? Majoritatea țărilor din lume, în timpul pandemiei, neavând surse de venit din impozit pe venit, din TVA, din impozit pe profit al firmelor, ei pur și simplu au tiparit mai mulți bani. Și de asta au cauzat inflația actuală. Zona euro, în concret, în 2 ani, a tiparit așa de multă bază monetară ca și în ultimii 20 de ani anterioare. A dublat baza monetară în Europa și acest lucru, cum am învățat și anul trecut la economie politică pozitivă, a creat inflație. De teoria cantitativă a banilor explică cum, dacă sunt mai mulți bani în economia pentru cumpărarea aceeași cantitate de produse sau, în cazul actual, chiar o cantitate mai mică de produse, se va produce inflație, se vor scumpi lucrurile. Mai mulți bani care concurează pentru cumpărarea a același număr de bunuri. În cazul Italiei, era un guvern care deja înainte aderării la zona euro, era un guvern foarte dependent de această sursă de venit. Era o țară care istoric a avut o rată de inflație mult mai mare decât Germania, de exemplu. Pentru că depindea mai mult de această sursă de venit. Impozitul inflației. Da? Odată ce au aderat la zona euro, crearea monedei a trecut la colectiv. Acum moneda este creată de Banca Centrală Europeană la Frankfurt, împreună între statele membre care fac parte din zona euro. Italia nu mai are puterea să creeze bani. Acum această putere este o putere comună în UE. Păi bine, în momentul actual, când toate celelalte surse de venit au picat, impozitul pe venit, impozitul TVA, impozitul pe profit, pentru că este o criză economică,
foarte mare și guvernul italian depinde absolut de banii creați de Banca Centrală Europeană. De ce? Pentru că neavând venituri proprii, se îndatorează mai mult și ceea ce face Banca Centrală Europeană este că creează banii noi ca să cumpere datoria publică italiană. Acest lucru s-a făcut ca o soluție de criză la începutul pandemiei, da? Odată ce mai multe state au început să-și revină puțin dintr-un punct de vedere economic și Banca Centrală Europeană la un moment dat a spus haide să ne oprim, să nu mai cumpărăm datoria publică italiană sau chiar să vindem cea pe care o avem cumpărată deja. Și au încercat să facă asta și într-o săptămână deja s-a creat o tulburare așa de mare în Italia că au crezut că pică moneda euro întreaga în Europa și au trebuit să meargă înapoi și să rămână cu sistemul acesta. Adică economia italiană este total dependentă de banii creați de Banca Centrală Europeană și guvernul italian la fel. Nu are, politicieni italiani nu au surse de venit proprii italiane, doar ei se îndatorează și Banca Centrală Europeană monetizează datoria. Cumpără această datoria. Este total prins guvernul italian. Ca și cum a fost prins guvernul grec, da? Când a fost criza financiară în Europa, în anul 2008, 2009, 2010, da? Poate italienii, știind asta, spun ce să alegem un guvern dacă nici guvernul acesta nu va determina politica? Politica va fi determinată de cei care cu adevărat conduc Europa. Da? Și atunci nici nu vom avea prezența la vot. A scăzut cu 10%, 10 puncte procentuale prezența la vot în alegerile în Italia și au ales unii clovni, pentru că spune noi nu alegem conducători cu adevărat, că acestea nu conduc nimic, atunci să alegem pe clovnul cel mai simpatic. Da? Așa cum se întâmpla în trecut cu alegerile europarlamentare, când autorii erau îngrijorați că era problema democratică în Europa, pentru că singurele alegeri democratice din UE nu erau luate la serios. În cazul Italiei acum, eu mă tem că este problema inversă. Că italienii nu mai iau politica italiană la serios, pentru că știu că totuși politica importantă va fi hotărâtă la Bruxelles sau la Frankfurt sau la Berlin sau la Paris. Un curs interesant ca să vă gândiți. Acest lucru este doar o ipoteză și este doar o excuză pentru voi ca să învățați anumite concepte de bază, precum legea lui Hotelin, teorema legatorului median, vot de proximitate și vot direcțional și acest concept de
alegeri naționale de ordinul 2, care era o critică pentru alegerile europarlamentare, da? Dar acum, în momentul actual, putem să spunem dacă alegerile generale italiane sunt alegeri europene de ordinul 2. Ca să înțelegeți această temă, eu nu știu dacă... Da. Această carte scrisă de mine de mult, anul 2008, Guvernarea Uniunii Europene, da? Aici veți vedea această problemă aplicată în Europa, o alegeri naționale de ordinul 2, dar și aceste concepte ale noastre cu votul direcțional, cu volanele care se mișcă într-o direcție între alta, da? Dacă alegatorii văd că alegerile italiane nu contează foarte mult pentru că conducătorii din Italia sunt prins de Uniunea Europeană, da? Atunci, chiar dacă vom alege un conducător mai extremist, putem să stăm liniștiți că nici nu va face o politică extremistă pentru că nu va putea. Pentru că dacă va face o politică extremistă, va primi un apel de la Bruxelles și va spune închidem robineta. Da? Da, nu s-ar putea orienta către alte robinete, spre exemplu din Est? Ce robinet din Est? Care robinet? Rusia, China. Da, Rusia, China. Da? Tu crezi? Datoria publică pe care o are Italia, tu crezi că ceilalți vor putea să plătească? Da? Sau crezi că cei care conduc ar permite acest lucru? Pentru că acest lucru l-au făcut în Grecia. Da? Când a fost criza acolo din Grecia, guvernul acesta comunist grecesc deja s-a spus că se înțelegea cu ruși și cu chinezi ca să vindă portul din Pireus la chinezi ca să stabilească o bază acolo și de acolo ca să aducă resurse și așa mai departe. La un moment dat, da? Obama și-a spus, dar ce se întâmplă aici? Grecia face parte din NATO, Grecia este strategică, importantă pentru noi. În niciun caz nu vom permite să cadă în mâinile chinezilor, da? Sau rușilor. Și a dat un apel, da? La Berlin și a spus, uitați, da, știm că acești grecii sunt așa, nu sunt foarte cuminți, nu sunt foarte, dar trebuie să fiți responsabili acolo pentru ei, să nu lăsați să pice, da? Dar în același timp acest lucru ne aduce la același rezultat. Nimeni nu va lăsa ca Italia să cadă în mâinile rușilor sau chinezilor. Niciodată. Da? Dar acest lucru ce va presupune? Că când o să pică totul, pe Germania și Franța vor trebui să ia controlul. Și italieni știu asta. Știu că ei aleg un guvern, dar că guvernul respectiv nu este guvernul adevărat.
Și de asta aleg pe cel mai frumos sau cel mai simpatic. Se spunea despre alegerile naționale de rang al doilea, de ordinul 2, se spunea că alegerile europarlamentare erau ca niște concursuri de frumusețe. Da? Bine, eu cred că este suficient pentru astăzi.